Bună ziua, dragii mei! Să rezolvăm împreună o problemă din testul 5 de antrenament de la Evaluarea Națională a clasei a 8-a. Aplicația este la nivelul clasei a 6-a. Să facem cunoștință cu Andrei și cu colega lui Sara. Cei doi copii ne vor însoți pe parcursul acestui material. Iată și enunțul problemei. Dacă împărțim numărul ABC scris în baza 10 la numărul AC, obținem câtul 6 și restul 5. Este posibil ca numărul AC să fie egal cu 18? Justifică răspunsul dat. Să vedem și rezolvarea acestei probleme. Deci, dacă AC ar fi egal cu 18, asta înseamnă că C egal cu 8, deci cifra unităților este 8. Dar știm că ABC împărțit la AC, deci în cazul nostru împărțit la 18, este egal cu câtul 6 și restul 5. Asta înseamnă, conform teoremei împărțirii cu rest, că ABC este egal cu 18 ori 6 plus 5. Deci D împărțitul egal cu împărțitorul ori câtul plus restul, cu condiția ca restul împărțirii să fie mai mic decât împărțitorul. Deci 5 mai mic decât 18, inegalitate care este adevărată. Și atunci ABC este egal cu 18 ori 6 ne dă 108 plus 5. Deci ABC este egal cu 113, deci cifra unităților, C-ul, este egal cu 3. Dar înainte C-ul era egal cu 8. 3 este diferit de 8, deci înseamnă că AC nu are cum să fie egal cu 18. Să vedem și a doua cerință. Determinați numerele ABC. Deci știm că numărul nostru ABC împărțit la AC ne dă câtul 6 și restul 5. Atunci, conform teoremei împărțirii cu rest, obținem ABC este egal cu AC ori 6 plus 5, cu condiția ca restul împărțirii 5 să fie mai mic decât AC. Să descompunem în baza 10 pe ABC și obținem 100A, AU este cifra de pe poziția sutelor, plus 10B, plus C egal cu AC descompus în baza 10 ne dă 10A plus C totul mulțit cu 6 plus 5. Deci 100A plus 10B plus C egal cu 6 le înmulțim cu fiecare termen din paranteză, deci distributivitatea mulțirii față de adunare. Și obținem 10A ori 6 este 60A plus 6C plus 5. Din această relație să scădem 60A și atunci avem 100A minus 60A ne dă 40A plus 10B plus C egal cu 60A minus 60A. Să reduc și obținem 6C plus 5. Să scădem din relație și pe C și obținem 40A plus 10B. C minus C este 0, să reduc. 6C minus C ne dă 5C plus 5. Observăm că fiecare termen din această egalitate se divide cu 5, de să împărțim la 5,
40a împărțit la 5 ne dă 8a, 10b împărțit la 5 este 2b, egal cu 5c împărțit la 5 este c și 5 împărțit la 5 este 1. Deci am obținut 8a plus 2b egal cu c plus 1. Haideți să notăm această relație cu 1. Am văzut că trebuie să determinăm numărul de forma ABC, deci numărul natural ABC, un număr de 3 cifre. Asta înseamnă că AB și C sunt cifre, deci ABC o să aparțină mulțimii cifrelor de 0, 1, 2, 3 și așa mai departe până la 9, cu condiția suplimentară ca A să fie diferit de 0, dacă vrem să fie un număr de 3 cifre. Deci, C-ul trebuie să fie mai mic sau egal cu 9. Atunci, C plus 1 va fi mai mic sau egal cu 9 plus 1, adică cu 10. Dar știm că C plus 1 este egal cu 8A plus 2B, conform relației 1 notate înainte. Deci asta înseamnă că 8A plus 2B este mai mic sau egal cu 10. Dacă împărțim această relație la 2, obținem 4A plus 2B împărțit la 2 este B, mai mic sau egal cu 5. Ce știm? Că AU este o cifră diferită de 0. Asta înseamnă că AU-ul este mai mare sau egal cu 1. Să mulțim relația aceasta cu 4 ca să ne formăm acest 4A. Și atunci avem 4A mai mare sau egal cu 1 ori 4 este 4. Deci, din aceste două relații, obținem faptul că 4A plus B trebuie să fie mai mare sau egal cu 4 și mai mic sau egal cu 5. Asta se poate întâmpla doar dacă A-ul este 1. Pentru că AB sunt cifre cu A diferit de 0. Deci rezultă faptul că A-ul trebuie să fie egal cu 1. Deci, dacă îl facem pe A egal cu 1, obținem 4A plus B egal cu 4 ori 1 plus B, adică egal cu 4 plus B, care am văzut că trebuie să fie mai mic sau egal cu 5. Asta înseamnă că B-ul este mai mic sau egal cu 1. Deci, cu alte cuvinte, B-ul poate să aparțină mulțimii formate din elementele 0 și 1. Dacă A-ul este egal cu 1 și B egal cu 0, cazul întâi, obținem 8 ori 1 plus 2 ori 0 egal cu C plus 1. Aceasta conform relației care am notat-o înainte cu 1. Adică, cu alte cuvinte, 8 egal cu C plus 1, de unde C este egal cu 8 minus 1, adică C egal cu 7. Deci numărul nostru ABC ar fi egal cu A-ul este 1, B-ul 0, C-ul 7. Cazul al doilea, dacă A-ul este 1 și B-ul de data aceasta este tot 1, conform relației 1, obținem
8 ori 1 plus 2 ori 1 egal cu C plus 1. 8 ori 1 este 8, 2 ori 1, 2, 8 plus 2, 10, egal cu C plus 1, de unde C-ul este egal cu 10 minus 1, adică C egal cu 9. Deci, în cazul acesta, ABC este A-ul e 1, B-ul tot 1, iar C-ul 9. Deci, în concluzie, numerele ABC care îndeplinesc condițiile din enunț sunt 107, respectiv 119. Vă propunem spre rezolvare și alte exerciții din testul 5 de antrenament. Aceste exerciții se pot rezolva la nivelul clasei a 6-a. Cei doi copii vă urează succes în rezolvarea exercițiilor. Iar eu vă mulțumesc pentru atenție, pe data viitoare!